Acțiunea Deutsche Bank în 2020. Investiție sau bull trap? Urmăriți acest videoclip până la capăt ca să aflați răspunsul la această întrebare. Acțiunea băncii germane multinaționale de investiții și servicii financiare, Deutsche Bank, este listată în cadrul bursei de la Frankfurt, sub simbolul DBK. Acțiunea germană multinațională bancară și de servicii financiare Deutsche Bank și-a început corecția în 7 iunie 2007 prin valul Lacul Roșu, având gradul cel mai mare de pe grafic și a durat până 19 ianuarie 2009, coborând de la 139,04 la 18,39. Din această dată a început construcția valului Becul Roșu, subdivizat în valul Lacul Albastru, ce a durat până la 12 octombrie 2009 și a atins nivelul maxim de 73,92, după care până în 16 martie 2020, când prețul a atins un minim de 4,99, valul B cu albastru subdivizat în 5 valuri corective, WXY, XZ cu verde, de-a lungul celor 11 ani de coborâri. Așadar, dacă prețul a finalizat totuși căderea la 4,99, prețul ar trebui să urce măcar până la nivelul de 39,46 pentru a finaliza valul C cu albastru din structura de running flat ABC cu albastru, parte din valul B cu roșu, după care prețul va coborî iarăși la minime sub 18,39. Dacă v-a plăcut această analiză, dați like și share acestui videoclip, iar dacă aceste analize vă ajută să înțelegeți mai bine mișcările piețelor de capital, dați subscribe canalului, iar până data viitoare vă urez mult succes!